Nimic, Alexandra. Ce faci, dragă? Dar ce roche fain ai? Da, auzi. Când am ajuns la nuntă, pe aceea la noi, nu ca la noi, aici în Germania, nu e ca la noi în România, aici e la cu bufet, vedeți? La hotel. Și ce ai zis? Te pui ca să te asiguri că ajungi la mâncare. Nati, tu? Și eu vreau să mănânc. Am băut 4 cafele azi. Auzi că am băut 4 cafele azi. Eu știu ce fac, eu stau la coadă în locul tău. Nu trebuie să stai la coadă și trebuie să zici, draga mea soție, lasă că stau eu la coadă, tu du-te și stai jos, că uite ce top. Dar mie nu mi-e foame. Ai. Nu să stai la coadă pentru mine, că uite ce top. Cum să stau pentru tine dacă mie nu mi-e foame? Da, sigur. Dar tu ce, stai la coadă la dozatorul de bere pentru mine?